Azi ne-am trezit mult mai devreme decât de obicei, deoarece avem deja programată următoarea destinație și biletele la feribot Phuket Aonang. În timp ce ne deplasăm, se văd mai multe insulițe fermecătoare care mă duc cu gândul la renumitul film Avatar. În mai puțin de 3 ore am ajuns în portul Aonang, unde ne-a oferit un taxi gratuit până la hotel. Probabil a fost inclus în costul biletului sau poate că am ales serviciile anumitei companii. Cât s-a retras apa în urma refluxului, la iveală au ieșit o sumedenie de scoici, care și mai de care. De la început le strângeam pe toate, până s-au adunat prea multe. Și mi-a venit o idee, să construiesc ceva din ele. Am ales scoici de formă conică, astea sunt foarte multe pe aici, și am început creația. În scurt timp mi-a ieșit o stea. Cred că m-am gândit la o stea de mare. Când am venit aici, era doar o pată de pădurice retrasă și alături niște stânci ieșite din nisip, asta din cauza refluxului. Mareile în zona Aonang ating înălțimea de 2,5 metri, dar nu a trecut mult timp și apa a revenit la picioarele noastre, iar stâncile din împrejurime au devenit insulițe, până și păduricea unde ne-am adăpostit la umbră a fost cuprinsă în capcanul apei. Aonang este o stațiune turistică foarte îngrijită și cu plajele lungi și nisipul foarte fin. Iar în weekend aici se organizează piață tradițională, unde găsești orice fel de mâncare thai, diferite fructe exotice, fructe marine de tot felul și multe altele. Deosebit. Asta și? Iepuraș. Pește de acvarium. Acum suntem la început de traseu Monkey Trail. De aici pornim. Începe de la plaja Aonang și duce spre Pai Beach.
Pe traseu vom întâlni mai multe maimuțe. O altă posibilitate de a ajunge la plaja Pipeline așteaptă chiar pe malul mării. Bărcile tradiționale te duc unde vrei, dar noi am ales să mergem pe jos. Această cărărușă parțial amenajată fiind unica cale de acces pe țărm, deoarece plaja este înconjurată de stânci înalte și abrupte, iar din altă parte este o deschizătură către mare. Am ajuns pe Pai Beach. Pentru a sta un pic aici este nevoie mai întâi să ne semnăm la ce oră am intrat. Păreri de rău, n-am întâlnit nici mai mulți pe traseu, dar poate la întoarcere le vom întâlni. Este o plajă privată înconjurată de munți. Aici este un complex hotelier, dar oamenii care doresc să viziteze această plajă pot veni cu barca sau prin Monkey Trail. O drumeție nu foarte lungă, dar e foarte frumos.